Salut! Emisiunea noastră cuprinde lansări muzicale, lansări pe orbită, lansări de copil, adică botezuri, doamnelor. Și din când în când ne cam place să ne cam jucăm cu oamenii care trec prin platou. Astăzi Joe a făcut o nefăcută, a uitat să-l cheme pe colegul de apartament la emisiune. Ne-a zis, bă, avem nevoie de amândoi ca să ne jucăm cu amândoi. L-a sunat, l-a scos din minți și apoi l-a adus cu forța pe estimabilul Juno la Neața. Bună dimineața! Bună dimineața! Îmi cer scuze dacă în timpul provocării nu răspunde repede la întrebări, să știți că a țipit. De-aia și-a luat și ochelarii să poată să țipească. Bun! Dragii mei, am 10 întrebări pentru voi, vreau să răspunde pe rând. Ce e important de spus este că trebuie să răspundeți repede, să ne spuneți numai adevărul și să vă încadrați cu răspunsul în 5 secunde, doar 5 secunde. O să începem cu Juno pentru că trebuie trezit. Dar ce fac cu butonul când apăs după ce consider că ai dat răspunsul corect și întreg, apeși un percuța. Perfect. Atenție, Juno! Yes! Ai 5 secunde. Am uitat că avem la varieră. Aveți. Să vă microfon ca să înțelegeți cum am trezit. Da, ok, concentrați-te. Ai la varieră. Și pulover. Deși e bine, afară 30 de grade, dar nu contează. Juno, ai 5 secunde la dispoziție să ne spui 3 lucruri pe care nu le iei niciodată în vacanță. Ciocan, drujba. Zii, ce nu iei în vacanță? Pastile, nu știu. E bine, e bine, am început bine. Bun, nu mai apăsa. Nu vă luați după ochelea. A terminat. Joe, atenție, concentrează-te. Uite la mine. Numește 3 animale cu care nu te-ar suporta să vii acasă. Eu? Câine, pisică, delfin. Ce suflet are omul ăsta! Ce suflet, cu un delfin te-aș primi, oricine te-ar primi cu un delfin. Da. Bună, iubi. Nu m-ar primi cu niciun animal, oricum. L-am găsit pe Flipper, era aici la Tomberon. Și am zis să-l poftesc în casă. Un delfin, că mă gândeam aseară că mi-aș dori pește, dar nu mi-a venit niciun nume de alt pește. Cu macrou te aștept. Macrou, da. Te așteptăm cu macrou, că n-ai făcut un pește de când ne știm. Juno, atenție, ai 5 secunde să ne spui 3 nume posibile pentru viitorii tăi copii. Leo, Eva. Deci erau posibile sau imposibile? Posibile. Mamă, eu mă gândeam la ce nume nu vreau. Păi Leo? Leo Nădră? Nu. Leo de la Strehaia, mânez. Tu că nu-i plăc liniști, m-am gândit că poate vreau trei nume zi-mi tu 3 nume posibile în afara concursului. Cum 3 nume posibile pentru copii tăi? Vreau să văd cum gândește tineretul. A, să știm. Mie îmi place Eva. Eva, dacă îmi place Sara. Sara. Și Luca. Luca, dacă e băiat. Bravo. Mergem mai departe. Joe, în cadrul concursului, ai 5 secunde la dispoziție să numești 3 fructe pe care le-ai mânca senzual într-un videoclip. Căpșuni, ananas și... pepene, așa. Și mango. N-am vrut să zic banană, că era prea... Am zis senzual, nu... Știu, de am zis... Juno, am mare încredere în tine. De la prima întrebare cu pastilele, îmi place foarte mult de tine. Yeah! Oh, wow! Numește 3 filme pe care crezi că le-ați văzut împreună de când sunteți împreună. Filme, hai! Răpirea din Serai. Nu, dar am zis că e cu piesa, Răpirea din Serai. Vai, avem nevoie de cafea. Ați văzut vreun film împreună? Da, mă. Doamne, toate filmele bune le-a văzut cu mine. A, ok, că restul cu proastele alea. Bun. Dar nu poți să-i ceri să zică lucrurile astea în 5 secunde, că el are nevoie de ore să-și aducă aminte un film. A, ok, o să prelungim. Miki, 15 secunde pentru Juno. Cum se numea, mă, ăla? Închisoarea Angelului, vrei să zici? Nu ăla, ăla, ăla. Tot cu închisoare ceva. Jur. Eu vreau să ies cu voi într-o seară la o cină romantică. M-aș super distrat. Prison Break. Nu, pe ăla e serial. Și ăla eu nici eu nu știu ce vreau să zică. Abia aștept. Deci vă invit de seară la mine la restaurant, aveți totul gratis. Cred că o întâlnire romantică între ei doi. Așa, Juno zice.
În ochii tăi văd... Și termină peste două săptămâni. Văd... Ce, și ea zice, Marea, Marea, văd Marea. Și aș vrea să te duc la Paris, zice Joe. Paris! Completează tu. Ar fi Joe. Barcelona, oricum. Ai 5 secunde să ne spui 3 feluri Eu? De mâncare... Da, 3 feluri de mâncare ce sigur nu-ți ies. Cozonac, sarmale, pască. Mi-au venit tot de Paște, toate astea, că nu fac mâncare de sărbători. Foarte bine! Mergem mai departe. Juno, yes. Ai 5 secunde să ne spui 3 locuri în care v-ați sărutat. În mașină, în Thailanda, în Constanța. Apasă! La limită, bun! Mersi! Ne-a stat pentru moment inima. Dar noroc că știi geografie. Bătrânul libidinos e crazy! Băi, ce bun sunt Ionuțe, vezi? Bă, nu ești așa crazy. După, da, mă bănuiesc. Nu puteam să ne facem și noi jocul ăla cu cât de bine ne cunoaștem. Aaa, nu! Mă tem de acest joc. De ce? Că data viitoare vin cu jocurile mele de acasă. Nu, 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 nu. O să vin cu Nintendo data viitoare. O să ne jucăm pe Nintendo. Atenție mare, mai am doar un set jumate de întrebări. Jo, trei locuri în care ai visat să tot ți se... Eu? Da, păi tu ești. Ai păi fost eu am fost, mâncarea. Doar mi-ai apăsat pe buton la ultimul. Eu am impresia că eu sunt de fiecare dată. Nu, asta nu e dusul gunoiului, e joc. Da. Eu trăiesc la fel de ce intens. Ce bine ne înțelegem noi doi, nu-i nimeni nu lume ca noi. Într-o privire suntem una, amândoi. Ți-am zis că trebuie să dorm în continuare. Da. Trei locuri în care ai visa să ți se dea inelul. Ia. Nu vreau niciun inel. În platou la Neața, eram pregătit, nu știați, vrei să... Nu! Deci nu vrei inel. Bun răspunsul. Bravo, mamă. Stimate doamne, tineretul în ziua de astăzi e altfel. Ultimul set de întrebări, Juno. Yes. Numește trei obiecte cu care poți provoca durere. Un par. Un par. O bâtă. Un pahar. Un cuțit. Ciocanul. Vreau să zici, cu mâinile astea cu două... Mâinile astea. Vă întreabă regia dacă v-ați pupat, că ar fi al treilea sărut pe care îl ratăm anul ăsta. Nu, nu ne-am pupat. Nu, nu s-au pupat, s-au mirosit. Facem asta des. Ce? Cu mirositul, eu în special. Gata, gata. A, nu ajunge. Zicem tot? Ajunge. A, am crezut că zicem tot. Dați-mi zahăr, mi-e amar în gură. Joe, ultima întrebare. Ok. Numește trei locuri unde îți place să fii atinsă. Mai. Aici. Aici. Și aici. Și aici, mă, pe gât. Dar lasă-o, mă, pe ea. Ai vrut să... Doamnelor și domnilor, acesta a fost jocul, a câștigat de departe, Joe. Bine, e și trezită de mai mult și e mai... Ia-i locul întâi mereu oricum. Pe Joe, vă rog. Vreau să mă mai joc. Păi, vă mai jucați voi doi acasă. Mai vrem să ne mai jucăm la televizor. E prima dată când apărăm la televizor împreună. Nu plec. Hai, luați un loc pe canapea, vă rog. Stați aici că avem o idee pentru voi. Luați un loc, vă rog. E prima dată când apar la televizor. Prima dată când se pupă la televizor. Și mistrețul arată pupatul și de data asta. Culcă-te, tata. Stai liniștit. Avem o sugestie pentru voi. Deși după cum ați răspuns la întrebările astea, nu știu când o să se întâmple, dar noi suntem noi așa optimiști.